toată lumea, eu sunt Zapicip pe acest canal. Continuarea de la episodul trecut. Ups. Ok. Continuare de la episodul trecut, cum v-am zis, în sfârșit o să terminăm și noi peretele acesta al abonaților. Doar că tocmai ce am terminat camera asta, haideți totuși să mergem. Aici ar trebui și aici ușă, dar nu o să mai pun de fier, fiindcă nu mai am fier. Ok. Haide, dă-mi din furnal de aici, ăștia 40 de glase. De gles. Ok, haide, sus. Unia, două. Mamă, ce... Wow. Hai, sus. 2, 3. Nu 3, 2. Noi acum am putea să punem așa, pur și simplu, nu? Da. Fiindcă să arate destul de bine, sper. Mie nu-mi place totuși că nu se unește glesul între ele, adică nu se arate extraordinar, o să arate binișor. Știu că în alte versiuni de Minecraft se unea glesul, dar oricum. Dar oricum. Gata, e perfect. Dar oricum o să arate bine. Așa că haideți să ne facem și noi o ușiță. Lemn, ușă. Nu, de bărci, haide de bărci. De bărci. Dă-mi că vreau să fac și scăriți de bărci. Și cred că v-ați prins de când am zis scărițe. Da, o să fac a treia cameră, adică practic prima cameră, după ce o să vă explic regulile, nu contează. O să fac a treia cameră cu etaje. Ok? Păi haideți să ne apucăm atunci. Dăm scările. Și o să fie etajul de aici, mă gândesc. Pac. Un etaj. 2 etaji. 3 etaji. Da, ce scări minunate. Cele mai bune scări din Moldova. Din Craiova, scuzi. Ok, mam. Hai și bac. Pac. Perfect. Haide, dacă tot e, să punem și aici o scară de asta, așa. Să arate bine. Glumesc, nu punem așa. Arată îngrozitor. Și aici la fel. Așa că dăm-mi blocuri. Dă-știa. 8 e ok. Zic. Ok, unul aici. Așa, scări. Gata. Iar la etajul ăsta aș face cu lemn. Da, cu lemn. Și de ăsta, da, și de ăsta. Hai să facem combinate. Da, și cred că... Da, așa o să facem. Mă gândeam la niște chestii, nu contează. Nu m-am gândit, dar mă gândi acum. Totuși. Ok. Ok, practic o să revin imediat, fiindcă trebuie să tai niște copaci. Ok, revin. Ok, tocmai ce am luat tot lemnul, adică nu tot lemnul, am luat niște lemn și vom merge acum direct să facem ce trebuie, slaburi tot. Ok, haideți rapid în apa mării. Hai în apa mării. Intra în apă. Ok, hai. Pam, direct aici. Vom face asta. Că nu ne mai trebuie practic acum lemnul neprelucrat, ne trebuie decât prelucrat.
Ok, mai făi, hai. Cred că o să fie practic mult. O să fie. 24, 30, 42. Așa, e un stack aproape. Haideți să punem aici merele. Că îmi trebuie blocurile celelalte. Și dă dura în buznă. Aici o să mai facem noi ușa, adică o să punem ușa, vreau să zic. Nu o să facem, că avem deja ușile făcute. Da, bam. Și poate să fac și așa. Dacă tot am atâtea uși, o deschid pe asta și după aia le pun și ăștia două așa și arată bine. Plus asta arată perfect chiar. Ok. Hai. O să trebuiască să pun și torții mai târziu. Așa că acum o să o fac ultima oară, cred. Da, mai bine. O să fac de mai multe, adică 1, 2, 3, 4. Da, hai de 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. N-ar fi rău să fac așa. Asta chiar a fost... Mi-am luat mult damage. Nu trebuie să-mi iau damage, totuși, fiindcă îmi iau damaje și... Shift. Sfântul Shift. Ok. Nu cred că o să-mi ajungă lemnul și asta n-ar fi ok dacă nu mi-ar ajunge lemnul. Adică am strâns, am tăiat un copac uriaș de la mare, dar mi ajunge lemnul, nu pare ceva ok. Gata. Așa, dar totuși mai am un stack, o să-mi ajungă. Sper. Ok, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Și următorul stack o să dea gata tot. Așa, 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 așa și ultimele două, așa și așa. Ok, acum voi cădea aici, adică nu voi cădea, voi merge acolo, să zic așa. Voi merge corect? Nu. Dar nici voi cădea. Oricum, haideți să punem acum toate slaburile cum trebuie, la locul lor, frumos, elegant, cât de cât. Așa, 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 așa. Ok, acum mai pun pe aici. Așa frumos, elegant cât de cât. Chiar îmi ajung. O să fie totul bine. Binili cu binili egal binili pe jumate. Hai, dăm asta. Dăm asta și încă una. Asta. Păi, da. Plus asta. Na. Și așa o să fie tavanul aici, dar celălalt tavan o să trească să îl facem din altceva. Adică din scări. Cel mai bine. Ok, și după aceea o să vă explic și regula cum să ajungeți pe perete. Pe fiecare dintre ele. Ok? Ăsta îmi trebuie, scările îmi trebuie. Avem și aici. Wow! Dăm scari. Vreau scar. Gata! Mergem acum direct să punem tot ce ne trebuie. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
Ok. Pac, așa. Frumos, haideți să ne și urcăm. Să ne și urcăm, vreau să zic. Da, ne urcăm. Ok. Să sperăm că o să fie totul bine. Că nu o să fie ceva greșit. Toate scările unde trebuie. Uite așa. Da. Stăm pe crouch. Pe crow. Pe crow. Pe cioară, adică. Stăm pe cioară. Pam, pam. Nu! Ok. Nu o să ne ajungă scările. Presimt asta. Presimt că nu o să ne ajungă scările. Mai mult ca sigur nu o să ne ajungă. Haide, hai. Hai. Haide odată, vreau să termin acoperișul, că să termin tot. În peretele acesta, nu știu de ce zic perete, chiar dacă sunt mai multe camere, adică tot perete mă gândesc că se numește, fiindcă noi practic nu îi punem în cameră, noi punem totuși tot pe perete. Nu-i punem pe jos în cameră, îi punem efectiv în perete, pe acolo pe perete, lepem ceva și punem acolo frumos totul, dar ăștia totuși aici sunt camere acum. Camere de la vederi. Alte camere nu mi-am. Ok, sau poate ne ajung scările. Sperăm. Să speri este un lucru prosper. Fiindcă eu sper în tine. Ok. Ok. Și acum 1, 2. Ok, cred că ok. Ăsta acum. Ăsta acum. Ăsta și cu ăsta. Banul ăsta. Așa. Și ne mai trebuie câteva scări. Rapid le luăm. Dacă nu le avem. Nu le avem. Ok, atunci mergem rapid. Rapidos. Pac. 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 Și ăștia 4 să sperăm că sunt destule, că dacă nu sunt destule nu mai fac niciuna oricum. Le las așa cum or fi, că pun eu scara ultimă off camera. Fiindcă în starea peretele stau foarte mult timp totuși. Chiar dacă pe cameră se văd 20 de minute, eu chiar am stat mult să-l fac. Și chiar a durat foarte mult. Pentru voi, ca să vă bucur, pot să mai stau, dar o să încerc să fac și toate acțiunile mele mai rapid. Așa că am terminat aici cu peretele. Practic mergem acum. Luăm un sign. Ok. Un sign. Hai. Lasă-o și deschis. Haide. Ok, vom lua lemnul totuși. Îl vom pune aici tot, fiindcă e gata tot. Da. Tot ce nu ne-ar mai trebui acum. Dăm astea totuși. Pac aici, pac ăsta aici.
Aici, aici. Aici. Taca. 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 Vom face rapid signul. Da? Și vom merge până sus. Fiindcă vom pune, chiar dacă astăzi terminăm peretele abonaților, vom pune și primul abonat. Aici. În partea aceasta și... da. Mă sună oameni. Ok, haideți să-l punem pe partea aceasta. Da? Șterge puțin. Ok, și vom scrie lumea cu cunoașterii. Cu 2 de ăștia, da? Așa, acesta este abonatul nostru de azi și cam acesta va fi episodul, dar înainte să închei, voi reveni imediat. Ok, am revenit, scuzați-mă, colegii încă îmi dau în continuare mesaje, așa că vreau să zic că acum o să vă zic regulile. Dacă dați un comentariu și un like, adică dacă dați un comentariu cu acesta al vostru preferat, cum se numește, episodul vostru de Minecraft preferat, ajungeți pe peretele acesta de lemn. Dacă scrieți ăsta al vostru preferat și la 2 episoade mă refer, adică dacă văd că sunteți activi și dați comentarii la 2 episoade și like mereu, o să apăreți pe peretele acesta de Andesite. Dacă vă văd că dați la mai multe episoade și like și toate astea, o să vă pun pe peretele de Granite, adică acesta. Dacă dați subscribe, comentariu la fiecare episod care l-am și comentariu, vă dați seama, cu de toate, nu contează, veți apăra pe peretele oamenilor legendari, cum îi zic eu. Aici vor sta toți oamenii care vor face chestia aceasta, așa că dacă vreți să apăreți și voi pe peretele oamenilor legendari, vă aștept cu un comentariu la fiecare episod, cu like la fiecare episod și subscribe. Acum, dacă dați prima oară puteți să apăreți de-abia pe ăla. După aia, dacă lumea cunoașterii, de exemplu, el fiind acolo, va face regula pentru cel de Granite, de Andesite, îl voi muta de acolo aici. După aceea îl voi muta pe Granite și după aceea pe Diorite, ok? Așa că vă aștept în comentarii cu like-uri și toate alea, cu episodul vostru de Minecraft, seria preferată, adică cu episodul... Ați înțeles voi? Așa că eu am fost Zappy Gamer V. Hai, eu vă las. Pa!